Salutare mulți și bine v-am găsit la primul episod de pe acest canal de CSGO. Știu că n-am mai postat de atâta timp, dar n-am mai postat. Și acum o să mai postez CSGO, Fortnite, Minecraft, Roblox, toate astea, nu știu, cred că o să postez un episod cu fiecare. Așa, și eu nu pot zice că sunt bun, dar nici că sunt nav. Chiar dacă n-am niciun skin, așa, o să bag eu bani în joc și o să-mi iau cutii și să fac un opening pe CSGO. Așa, și ce să zicem, jucăm și noi un meci și o să revenim cu meciul. Așa, acum am intrat în meci de defuse, așa mișto. Și cred că în toate videoclipurile mele n-am menționat câți ani am. Așa, deci, eu am 10 ani. Și numele parcă mi-l luat într-un videoclip. Mă cheamă Dănuț Daniel, Dan, ăle. Cum vreți să-mi spuneți? Sorry, guys. Și da, începem și noi cu meciul. Давай, потише давай. О, Începem și noi cu meciul, că da. Не ты отвлекай. нормальный чел, поэтому Не отвлекай, пожалуйста. Nu, scop. не Nu. буду отвлекать. Мне Da, интересно, а ваш acum комик ar закинул trebui чат? să... A început? Nu încălzire. Hai că ne luăm acau și da. Poate. Mort. Знаешь, что такое двоих через дым? Poate câștigăm. Na, era să-l omor. Era. Так чё, Începe будем cu тащить, Deagle. брат? Тише. Să mergem pe B. Давайте максимально тихо. Я пошел Că da. Că de ce nu? пойду на мид. Un hit, cred. Na. Ia da, tot ce să zic. Erau 3. Полетели б***ь. Trebuia, cred că mai bine era să fug, dar na. A mea unde? Uite-i. Ce mă blochez pe aici? Merge la acesta, care se bate cu acesta. Au plantat bomba, dar unde? E în A bomba. N-ai bomba. Hai bă, mă râți pe Milatca. Hai că tot câștigăm, cred. Poate. Sau e bomba? Nu. Gata, am câștigat. GG. А чё, круто сыграл. GG. Дима, 3 килла. Acum ne o să ne luăm un AK. Чё, кто со мной și un надо, Deus. ребят? Și un taser. Ai vrea să-i pușez, dar nu strică. Mort. De acolo dau mă. Mort. Pa. Rip. Ha, bă, ce mi-a dat-o din aer. Măcar am cu 2 kill-uri, nu?
2 kill-uri ăsta. Mare, n-ai mă cap ce-a dat. Dan. Hai să ne luăm un SG. Nu? Ну, сак. Да? Oh, Ты не cum s-a сак или duc кто-то? pe băi? Se duc cu miile. Le plac B-ul. Hai că încerc să mă duc și eu pe B. Nu. Hai. Trebuie să mor și trebuie și eu neapărat să mor într-o rundă. Nu se poate să nu mor. Uite-l pe ăsta. Măi. Что за сахарок? Ce cât... Mai e doar unul XZ ăsta. Bun. Na. GG. E 2 la 1 pentru 2. Cred că o să-mi iau 1 MP. Și cam aceea vom sta. Ce face mă ăsta? Ce face mă ăsta? Poate să oprește smoke-ul. Aoleu, unde eram? Am încercat să fac acolo un kill, dar nu m-a ieșit și m-a și omorât. Da, îs cam nab. Cum stă ăla pe cutii. Что за тактики? Вот это ты крутой, конечно. А чё ты шипишь, брат? Ce bun, ăștia de pe CS. Eu ce de pe de vreo lună, câteva zile, o săptămână, 2. Тебя не слышно, брат. Milatka. Good boy. Au. Mamă, ce dă benza și ăsta. Bonus habit, na. Măcar un sniper ceva. Mi-a stage eu. Avea pena. Кто-нибудь по центру. На мид. Я вас не слышу, братья. N-am APP. Bine, am un APP, dar n-am. Poate. Bravo că vii toți pe aici. Dar nu știu pe ce rute să mă duc, ce să fac, unde să mă duc. Să ia... Mamă, ce cap le dau. Așa, a revenit cu runda. Малисак. Масленок, я буду называть тебя масленок. Что там масленок? Что? На меду, скажи мне, на шарту, где ты там? Ce bine mi-a grenada aia. Am dat-o și eu, măcar să fie acolo dată.
No, no, no. Please, no, no. Nice, mișto. Shut up! Fuck Time. you, bitch. And shut up, you fucking... You fucking 2 years Stătea. old kid. You are 10. Your rods Eu mereu trebuie să mor primul, al doilea. Sau al doilea, na. Roy. Zack Roy Square Rod. Da. Așa. Так, Масленок, ты где? Масленок, что ты... O să dăm un... Где? Масленок. Я же без тебя не... Bă, ce n-a văz. Hai să ne și noi unde ăla. Să fug, trebuie să fug. Stai că stau aici sau nu știu. Nu. Uitați aici o să stau, exact aici. Ce s-am făcut un kill. Cred că mai e unul. Cum schimba arma pe E, așa. Hai că poate nu mai ies. Mamă, s-a aproape full. Mort. Mort. Mamă, bă. Da, Gigi. Măcar am câteva kill-uri. Măcar am făcut, măcar, așa. Сахарок, что ты за... Acum să ne... Bă, dată nu putem. Gata. Я O вас să не dăm un слышу, братья. smoke. La mid. Și... Smoke. Oleu! Oleu! Mamă! О, нет. Ia! Cine omoară pe cine? Hai că am dat-o. Alexandru Stronescu. Este român. What the fuck? Карась, сейчас камбэк будет от нас. Здесь не нужно. Așa? Să ne luăm arme. Cred că o să-mi iau un... У меня есть юз Pepe Bizon. Не нужно No. скин есть. Nu, nu mi-a luat armură. Nu. Așa? Есть? Na. Пошли, не знаю. Пошли на А, Сегодня на лонг, как быстрее, я на лонг. Я пошел, я иду. Я через Dar dacă там. să stăm aici. Два, там Ак один. Da, nu știu. 700 тысяч пин. Stați unde să apară. Aici voi sta. Sau nu. Ma. Era să mor. Mi-e frigă să mă duc. Ну так много раз попал, Алло. он тапал. Он такой, ладно. Сейчас камбэк будет. Așa am început cu runda. Короче, все, мне похер, я пошел на лонг. Хотя нет, это обманный маневр. Я иду на лонг. Го на На Б, самом деле Не, я давай не на думала. лонг с тобой. Я типа иду на лонг, но потом я поворачиваю и иду через шорт. Это Что обман. тебе с микрофоном? Я в турбине самолета играю. Hai, chiar am dat o grenadă și acum fug. Fugi. Дикий камбэк. Fu.
Da, am cam... Da, și am cam Яркая pierdut. личность. Da, am pierdut. Am primit un Чувак, я иду Cezar, еще da? раз сыграть. Și dacă am atât cu acest episod, dacă vă apucă, nu uitați de like și subscribe, cu a fost Danieli și ne vom vedea data viitoare. Pa, pa!